Gata cu asigurarea gratuită. Din august, regulile se schimbă. Până acum, dacă erai salariat și voiai să coasiguri soția sau un părinte fără venituri, depuneai hârtii la angajator. Era totul fără cost pentru coasigurat. Din august 2025, mecanismul se schimbă radical. Nu mai poți coasigura fără plată pentru cineva din familie. Dacă vrei ca soțul, soția sau părintele fără venituri să fie asigurat la sănătate, plătești tu 10% din 6 salarii minime brute, adică peste 2400 lei an. Se poate plăti în 2 rate. Depui direct declarația unică pentru asigurare la ANAF, fără niciun drum și nicio formalitate la firmă. Asigurarea devine activă după depunerea declarației și plata contribuției. Angajatorul nu trebuie să-ți ceară nimic. Nu trebuie să semnezi vreo renunțare la vechea coasigurare. Nu există hârtii de completat la job. Poți fi liniștit. Nu pierzi statutul de asigurat automat, ci doar după 1 septembrie, dacă nu plătești tu contribuția. Împărtășește postarea ca să afle toată lumea cum se schimbă drepturile la sănătate.